Salutare tuturor, eu sunt Hunter și bine am găsit la episodul 39 din seria mea de Minecraft. Dacă nu uităm aici, am scăpat de cele două ferme, de vaci și de oi. Am salvat acolo niște animale să le pot duce înapoi în hambar după ce le terminăm. Aici, la locul ăsta, mai trebuie să facem niște terraforming, să mai sparg puțin din el ca să încapă hambarul perfect. O să începem să-l construim astăzi, poate reușesc să-l termin, dacă nu o să-l terminăm după episodul 40, dar nu știu, sper să fie gata de astăzi, sau cel puțin în mare parte, scheletul construcției sau construcția fără detalii, vedem noi cum facem. Am materialele, sunt undeva acolo, am lăsat cleiul, am și cuarț pe acolo, cred că fix în chestul ăla unde mi-e cursorul. O să le aduc undeva pe aici. Avem lână strânsă, am și lână albă și lână neagră, am strâns destul de multă lână, chiar mi-ar lua foarte mult să strâng, dar e bine că într-un final o am toată aici. Lumea îmi zicea să pun enchant pe foarfece, dar nu merge. Nu există, nu cred că există enchant pe foarfece, nu știu ce. Nu toată lumea, dar erau câteva persoane care ziceau să pun enchant pe foarfece și am încercat, dar nu merge. Am și căutat pe net, eu știam că nu merge, dar mă gândeam, bă, poate am rămas eu în urmă cu update-uri ceva și se poate, dar în fine. V-aș ruga tare mult să apăsați și voi pe butonul de like, haideți să strângem și la episodul ăsta cel puțin 1000 de like-uri, ca să văd că vă place vouă seria și că merită să continui și haideți să ne apucăm de treabă. Înainte să începem, aș vrea să fac un mic anunț. Am o tabletă Apple iPad Air 2, ultima versiune apărută, pe care aș vrea să o vând. Are garanție aproximativ 2 ani, este nouță, are toate accesoriile, în plus vă mai dau o folie și o husă gratis. Deci, dacă sunt doritori care se uită la acest videoclip și vreți să vă cumpărați o tabletă, am eu un iPad, puteți să-l luați în considerare. Prețul este undeva la 18 milioane, adică 1800 de lei. Eu am cumpărat-o cu 24, deci o dau cu 6 milioane mai ieftină. Nu știu, dacă sunteți doritori, aveți pagina de Facebook în descriere, intrați pe pagina de Facebook, îmi dați un mesaj privat și vă pot da mai multe detalii despre tabletă, vă pot da poze, nu știu, mai multe informații. Culoarea este silver, adică cea albă, este versiunea Wi-Fi, fără celular și are 16 GB, dacă nu mă înșel. Dar alte informații, cum am spus, puteți să mă contactați pe Facebook, vorbim acolo, dacă vreți să o cumpărați, vorbim despre transport și toate cele. Și da, aștept mesajele voastre. Time we borrow, time our children to us lend. Here today, but gone tomorrow, like a spark flying in the wind. We all look up to our fathers, all our lives if all is right. And we all need a mother's when the day is dark as night. And the drums of war are getting louder, a sound you never heard before. Gonna come to your town, gonna find your corner, and we'll soon be knocking on your door. Someone pulls an easy trigger, puts another to the ground. In disbelief, staring at his fingers, through which his blood runs with his life. And the drums of war are getting. Cam așa arată începutul hambarului.
Chiar îmi place cum se potrivește pe aici cu ce construcții mai avem. O să arate super tare. Da, chiar o să-mi placă, dar mai avem de construit la el, numai ce l-am început. S-a făcut noapte, așa că am decis să opresc puțin, să fac înapoi zi și să văd cum arată până acum. Să vă zic ce vreau să fac în continuare. Ca detalii înăuntru, în spate cred că o să pun niște caldron, nu mai știu cum se cheamă în română. Chestiile alea de țin apă și sunt făcute din fier. Punem aici în spate, punem apă în ele, să pară că de acolo o să bea animalele apă. Poate o să punem niște fân pe la locuri, pe aici, numai să nu ocupe prea mult, nu vreau să mă încurce. Aici o să punem niște stairs de cuarț, să fie așa un mic model, dar o să vedeți voi când construiesc. Aici în spate, în camere, cred că la nivelul ăsta o să facem ceva de genul cu lemn și deasupra o să fie pus glowstone pentru lumină. O să arate destul de șmecher și aici pe mijloc o să pun iarăși lemn, cred că pe jos. La animale desigur o să las iarbă, dar aici pe mijloc cred că o să pun lemn, cel mai probabil, ca să nu fie tot așa iarbă. Deși nu arată rău nici așa, practic în realitate cred că așa e aici, nu e niciun lemn. Dar cred că arată mai frumos. O să vedem. Aici în față o să vedeți ce idee am cu Iron Bars. Chiar sper să vă placă. Nu știu, mi se pare mie că arată șmecher și e diferit de alte hambare pe care le-am tot văzut. Și o să aibă 2 etaje. O să ne putem urca mai sus pe aici prin spate. Dar haideți să mai continui și vedem până unde putem ajunge.
Construiesc deja de ceva timp, dar sunt aproape gata să termin forma. Acolo am lăsat spații pentru că vreau să pun niște sticlă, să nu fie chiar totul umplut. Iar aici în față o să punem niște iron bars. Pe aici pe unde duc eu cursorul o să fie iron bars, să arate foarte șmecher, așa un detaliu în plus. Pe dinăuntru, iarăși o să punem ceva detalii și la etaj nu știu sigur dacă o să punem animale sau doar o să fie camere de cu un mic design în ele, nu știu, niște chesturi, chestii genul, sau dacă chiar vreau o să duc și animale, dar să văd dacă am cum. Eventual va trebui să fac niște trepte undeva în spate, să nu mai fac cu scară, să fac cu trepte ca să pot urca animalele până acolo. Sau bine, le pot duce pe altundeva, le pot duce prin tavan animalele sau ceva de genul, deci nu cred că e asta așa mare problemă. Sau cum putem aici, cum am spus, fac așa niște trepte, deși nu cred că arăta prea bine. Am făcut acolo în spate, na, ca să-mi fie mai ușor să-mi dau seama să termin designul, să-mi dau seama cum vine forma la acoperiș și n-ar mai trebui să dureze foarte mult să termin. Aici totuși arată prea gol, prea fără detalii, trebuie să mai punem ceva. Să mai umplem locul ăsta să pară puțin mai viu, desigur și când o să fie animale. Cred că pe o parte o să punem numai oi, pe o parte numai vaci, animalele astea le avem acum, eventual facem un loc și pentru porci, dacă ei se-mi aduc porci, sau uite aici în spate, de exemplu pot două de vaci, două de oi, una de porci, una pentru cai. Bă, știți ce? O să folosim, cred că, și aia de sus, pentru animale. Poate vreau chiar mai multe animale și o să le pun tot acolo. Sau mă mai gândesc, vedem noi. Putem face, de exemplu, și în subteran ceva. Asta să fie doar de fațadă și acolo să-mi țin animalele foarte multe. Ar merge și asta ca idee. Chiar n-ar fi rău deloc. Dar să vedem. A, stai, în subteran s-ar putea să dau un tunel. Bine, depinde. Acolo sunt cam în spate. Nu cred că dau de tunel acolo în spate. Trebuie să văd. Da, pot merge chiar. Pot merge în direcția aia. Deci să nu fie sub asta. De aici să înceapă să am trepte în jos și să meargă tot în față. Și atunci merge paralel cu tunelul și nu o să intre în tunel. Decât dacă nu cumva e spawnerul de zombie aici.
Dar cred că e pe partea cealaltă, cred că e undeva mai încolo puțin, cred că e în partea dreaptă. Sau era în partea stângă? A, nu, stai, în partea stângă e spawnerul, în partea dreaptă e locul unde îi aduc, parcă. Sau ceva de genul. Una din astea două, fuck, nu mai știu. De fapt, nu, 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 stai, că eu am camera, stau fix lângă spawner, ca să funcționeze bine. Nu știu, habar nu am, habar nu am, dar oricum pot rezolva să nu stricăm nimic pe acolo. Lumina văd că e destul de ok, nu știu dacă mai trebuie ceva, las și torțile astea pe aici că nu mă deranjează cu nimic. O să mă pun imediat să termin asta și după vedem ce mai facem, dacă o lăsăm așa sau nu. Lucrez deja de ceva timp și sper să nu iasă episodul prea scurt, pentru că cinematicile o să fie destul de rapide, deși eu am stat destul de mult să construiesc, dar sper că vă placă și sper să vă placă și nu uitați să apăsați și voi pe butonul de like, haideți să strângem și noi măcar 1000 de like-uri, să văd că vă place seria și că vreți să o continui și hai să termin treaba dacă tot am început și am ajuns până aici. Avem aici hambarul aproape terminat, chiar îmi place cum a ieșit, arată super tare și se potrivește perfect, zici că locul ăla era special pentru el. Bine, având locul, am făcut și niște măsurători înainte să fac construcția, deci de asta se potrivește atât de bine. Și aici chiar nu mai prea trebuie să fac terraforming, se lipește direct de clădire în fiecare parte și chiar nu mai are rost, eventual să sparg stâlpul ăsta când mai ai nevoie de el. Nici nu știu de ce l-am pus chiar aici, trebuia să fie făcut aici. Dar uitați, aici intră bine. Bine, chestia asta se rezolvă cu două blocuri de dirt, dacă am de unde să iau. Cel puțin unul. Bine, mai trebuie două blocuri de dirt acolo, să zicem. Sau pot să sparg stone-ul ăsta și gata. A, nu, că e alt stone. Dacă era dirt acolo era bun, dar nu-i dirt. O să vă fac un tur imediat înăuntru, deși nu avem niciun detaliu, și așa pare cam simplu. Vreau să pun neapărat niște iron fence în locurile alea, acolo, acolo, acolo și acolo. O să arate mult mai șmecher, zic eu. Așa, pe aici, cum am spus, în spate punem caldroanele alea, nu știu cum se zice în română. Eventual mai niște detalii, niște iarbă, dacă pot să fac jos aici să pun lemn, să văd dacă arată mai bine sau nu. Jos avem lumină și de la torțe și de la glowstone și aici dacă mergem, uitați chestia asta că de șmecher mi-a ieșit. Avem aici niște camere care ori o să le fac tot cu animale, ori le facem pentru altceva. Dacă fac pentru animale, normal că o să sparg de aici și punem înapoi gard. Sunt destul de încăpătoare și astea. Aici avem sticlă, am pus ian pentru că am făcut mai rapid, aș fi vrut ceva pe maro, dar nu cred că am cocoa bean, așa sian am făcut cu lapis și cu bone meal, una, două. Puțin cam întuneric aici, trebuie puse niște torțe, cred, sau pot să mai pun niște glowstone în unele locuri și putem merge desigur și aici unde e și mai întuneric, unde e balconul ăsta, care l-am făcut mai mult de design, nu e nimic aici, dar nu știu, poate o să aibă folosință. Vedem noi cu ce umplem hambarul, dar e bine că am reușit să-l termin. Sper că mi-a ieșit simetric, pentru că clădirea practic e simetrică pe parte și pe alta și că n-am uitat niciun bloc. Și sper că au ieșit bine și cinematicele. Nu am uitat încă să văd cum au ieșit. Sper că e totul bine și frumos, să iasă super episodul. Dar chiar îmi place că l-avem aici. Avem moară, avem hambar. Uite cât de frumos arată acum. Așa, te uiți la amândouă împreună. Uite cât de frumos e. Uite, cred că ăsta o să fie thumbnail-ul. Nu, nu, că vă dau spoiler. Fac, dacă pun hambarul în thumbnail, o să vă dau spoiler și nu prea vreau. Așa că probabil o să fie alt thumbnail. Ok, trebuie să mă uit să văd ce mai facem pe aici. Să văd cum mi-a ieșit și cinematicile, să pun episodul la oaltă și după vedem dacă mai continuăm cu ceva. Pentru cei ce nu știți, am o fermă de squids. Și merge extrem de bine. Acolo jos mă pot duce, opa, nu vreau să pic, ca să iau itemele, sunt strânse de către un rail, se văd acolo, uite, s-a și văzut puțin, deci se tot plimbă pe acolo, strânge itemele și le duce într-un chest și funcționează bine ori de câte ori am nevoie de o cantitate mare de ink sack, pot să vin aici, dar nu ăsta este motivul pentru care am venit. Am venit deoarece aici este un deșert extrem de mare și lângă sper să găsesc
O savană. Deoarece am nevoie de acacia. Mi-a venit o idee foarte șmecheră și am nevoie de niște acacia ca să o pot pune în aplicare, așa că am zis, ok, aici cu siguranță ar trebui să găsesc. Ia să-i să văd dacă mă pot urca. Opa, uite acolo, uite acolo, uite acolo copacii. Perfect! Dar cam sus, nu am și puțin mai jos, nu trebuie să urc. Ok, uite, îs destul de mulți copaci, ceea ce e perfect, să iau și niște cactus, să nu uit. Pentru că nu știu dacă am acasă și aș vrea să facem și o fermă la un moment dat de cactus. Adică, de ce nu? Bun, și... Bun, perfect. Muntele ăla e suficient, chiar nu cred că îmi trebuie atâta lemn, dar o să strâng, iau și niște sapling-uri și după mă duc să fac ideea ce mi-a venit și o să vă arăt rezultatul final. Ia uitați aici cum arată hambarul, chiar îmi place chestia asta ce am pus aici cu fensurile de acacia. Inițial știți că v-am spus eu de Iron Bars, am încercat, dar nu-mi plăcea cum arată, nu se potrivea cu ce era prin jur. Inițial construcția singură cu Iron Bars arăta șmecheră, dar așa aici nu se potrivea, dar cu acacia chiar îmi place, arată super tare. Arăta bine și fără, dar parcă adaugă o chestie în plus și îmi place mai mult. Am încercat și cu oak, dar nu cu oak, cu birchwood, ăla alb, dar nici cu ăla nu arată bine. Acacia mi s-a părut cea mai bună alegere. Aici am pus niște lemn și arată super ok. Și văd că am foarte mari leg spike-uri, nu știu ce. Am dus și animalele. În partea dreaptă avem aici 4 vaci, aici 3. 3 oi și 3 oi. O să trebuiască să le înmulțesc, avem acolo caldroanele cu apă, nu știu sigur dacă ele beau apă de acolo, nu prea cred, dar am văzut că se tot urcă, mai mult stau pe alea, uite. În fiecare loc, dacă mă uit, cel puțin un mob stă pe caldron. dar e bine, am reușit să termin hambarul, cam 80% să zicem, sau chiar 90%, mai trebuie doar să facem niște detalii pe dinăuntru, mai ales la etaj, că acolo nu avem nimica. Jos poate să mai pun niște fân, niște iarbă, să pară așa puțin mai real totul, mai nu știu, să fie mai plin, pentru că e cam gol momentan. Desigur trebuie să înmulțesc și animalele, să văd dacă pot să aduc și niște porci acolo, eventual îmi duc și calul acolo, poate mai facem rost de niște cai, dar chestiile astea rămân după episodul 40 încolo, vedem noi când nu avem vreun proiect de făcut, atunci o să le rezolvăm și chestiile astea, pentru că nu-i cine știe ce. Măcar avem hambarul făcut și animalele sunt duse acolo. Bun. Episodul de astăzi o să se încheie aici. Episodul următor o să dureze mult să-l filmez, așa că vă rog să aveți puțină răbdare, pentru că ați văzut și în ultimele zile nu am reușit să postez atât de mult. Chiar, nu știu, mă gândeam să nu mai jucăm atâtea jocuri, mă gândeam să rămân doar la Minecraft, pentru că canalul l-am început pe Minecraft și am văzut că oricum lumea nu se prea uită la Rocket League sau la CS sau la alte jocuri pe care le pun pe canal și mă gândeam să rămânem numai la Minecraft, să fac seria asta de Minecraft și eventual să văd ce alte serii v-ar place. Mă gândeam la ceva tutoriale de Redstone aș putea să fac, sau ceva mod showcase-uri sau map showcase-uri. Sau mă gândeam, deși asta e destul de riscant, că ar dura destul de mult să fac chiar o serie de Minecraft modat, dar asta m-ar cam, nu știu, nu m-ar ajuta deloc, deci nu, chestia asta pică. Minigame-uri nu prea îmi plac, așa că trebuie să găsesc niște serii care chiar să vă placă și să-mi placă și mie să le fac. Seria de single player îmi place foarte mult să o fac și voi că vă place și vouă, dar trebuie să găsesc și alte serii pentru zilele în care nu pun single player. O să rămânem la un videoclip pe zi pentru că sunt foarte aglomerat acum, chiar nu reușesc să postez mai mult și mă gândeam să fac ceva de genul marți, joi și sâmbătă să fie seria de single player, adică de 3 ori pe săptămână și în celelalte zile să alegem alte serii, nu știu, o să postez eventual pe Facebook, intrați pe pagina de Facebook și o să vă întreb pe acolo ce am putea face sau poate o să fac un info video, o să mă gândesc, o să văd ce vă place și vouă. Să strângem măcar 1000 de like-uri și la videoclipurile alea și da, nu știu, dacă mi-arătați că strângem cât mai multe like-uri, o să fiu și eu cât mai activ. Dacă văd că este inactivitate din partea voastră, atunci o să fie inactivitate și din partea mea, pentru că școala asta mă omoară și trebuie să învăț și alte lucruri, nu numai ce mi se dă la școală.
Și da, cam atât. Nu uitați de iPad. Am spus la începutul videoclipului, am un iPad de vânzare, orice detaliu vreți despre el, puteți să mă contactați pe pagina de Facebook. Chiar aș vrea să îl vând cât mai repede, deoarece am nevoie de bani, pentru că altfel nu l-aș vinde. Tableta este foarte bună, este extrem de folositoare, extrem de portabilă, are ecranul super tare, poți să te uiți la filme, la seriale, la orice pe ea, fiind destul de mare ecranul și se vede foarte bine, se vede chiar mai bine decât ecranul care l-am eu acum la calculator. Și este super tare, cameră foarte bună, nu știu, chiar merită tableta, așa că dacă vrea cineva să o cumpere, nu uitați să-mi dați un mesaj. Bun, cam asta a fost, hai să nu mai lungesc, eu am fost Hunter și ne vedem data viitoare. Pa, pa!